Balada unui greier mic de George Topârceanu Peste dealuri zgribulite, peste țari înzdrențuite, a venit așa deodată toamna cea întunecată, lungă, slabă și zăludă, botezând natura udă cu un mănunt de ciumă fai când se scutură de ciudă în prejurul ei departe, risipește în evantai, ploi mărunte, frunze moarte, strop de tină guturai. Și cum vine de la munte blestemând și lăcrimând toți ciulinii de pe vale se pitesc prin văgăuni, iar măceșii de pe câmpuri o întâmpină în cale cu grăbite plecăciuni. Doar pe coastă la urcuș, din căsuța lui de humă, a ieșit un greieruș, negru mic muiat în tuș și pe aripi pudrat cu brumă. Cri, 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 toamnă gri, nu credeam că o să mai vin înainte de Crăciun, că puteam și eu să adun o grăunță cât de mică, ca să nu cer împrumut la vecina mea furnică, fiindcă nu-mi dă niciodată și apoi umple lumea toată, că m-am dus și am cerut. Dar de-acuși, zise el cu glas sfârșit, ridicând un picioruș. Dar de acuși s-a isprăvit. Cri, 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 toamnă gri, tare smic și necăjit! Nu uitați să vă abonați pe data viitoare!